Hai! Bun! Și tu! Și... Bun! Părând fiecare, hai! Hai, bun! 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 Gata, băi! Nu contă, stai așa! Trebuie să și încasezi. Așa. Hai, când tot tare. Și nu vezi și tu în același timp. Așa. Vezi? Vezi dacă îmi dai bine? Așa, uite, ăla dus jos, îl dă jos și mi l-a dus sus. Ia mai, dă-mi o dată așa. Ia, văzut gura. Așa, așa, mă, frate, mă. Bravo. Hai, încă o dată. Și, așa. Am dat stânga și am plecat de aici. Și acum și. Dă-l mai repede. Dă-l mai repede. Și, așa. Și. Ia fii acolo. Și dai cu stânga, nu? Da. Ia dă. Dă dreapta. Dă dreapta la mine aici. Nu, direct orice. Dreapta. Da. Uite, imediat mi-ai dat. Hai. Dreapta, stânga, cu șeful de stânga. Hai. Așa. Mai tare, mă. Mai tare, mă. Mai tare, hai. Măcar de două ori, hai. Și pe ăla. Te vezi? Vezi? Te-am blocat, nu mai e putere. Așa, hai. Dați de cap? Da. Dar ce zici mâna? Și! Dublează! Nu mai bine, că se dă nimic. Te spart mâna. Gata? Am oprit, băi. De ce? Hai, mergeți. Hai. Păi nu fac reprize. Câte reprize? Cât atât? Ce să zic, am terminat seria. Acum vă țin și eu la curent cu ce fac eu pe aici. Sper că e groasă rău. Am făcut și un mini sparring cu băiatul ăsta, Bivol. Ai înțeles? Vedem și pe Claudiu Alomuță, prietenul meu. Nimenea. Fac eu un vlog. Vrea și el să devină vedetă pe YouTube. Da, săptămâna viitoare o să mă vedeți în cage. Ferească Dumnezeu. Nu, cage. Cage. Ah, cage. Am înțeles în sclinci. Pot să fac și o brăță asta aici așa? Hai tot. Cam atât. Vă pup și ne auzim mai târziu. Cine ești, mă, de ne filmezi, Claudiule? Cum e, fratele meu? Ce vrem, mă, ca în Occident, ce? Am înțeles. Puțină de asta. Dar ce e asta? Ce e asta? Ce să fac, uite? Televizor. Oh! Răzvane, ce zici, mă? Avansă. Relax. Unde ești? Unde ești? La Tai? La Cambridge. La Cambridge. Hai. Dar ce e asta, mă? Ca să fac un masaj, nu? Da. Băi, nu știam. Hai, vă pupă, închide-te, rog, hai. Băi, nebunesc, mă? Să mor dacă te mi, dacă nu nebunesc. Mă punem pe bune. Dă-mă dracu de aici, uite-ți. Să mor dacă... Zici că sunt copil de la mic. Ce miros! Ia. Nevănțic! Nevănțic! Nu m-am omorât azi prea mult la sală. Am 3 săptămâni de când n-am mai făcut. Mă simt bine rău de tot.
Nu mă duc să fac nici saună, mamă, dar ce bine e să mă dau. Mamă, e pe spate. Mamă, cum îți dă, Doamne! Bă, ce să zic? Mai am 7 minute. Vă pup și vă iubesc pe toți secundele. Love. Dragii mei prieteni, totul bine? Crede-mă că sunt așa de fericit. Mai am puțin, îmi iese și mie actele. Și am venit la sală să mor dacă te mint, dacă nu, fai de cap. Cea mai tare fericire, vă mulțumesc din tot lui Love, lui Brunete, lui Miaidig, lui frații Tănaste, lui Arafet, lui... Sunteți o grămadă care trebuie să vă mulțumesc că sunteți lângă mine. Am venit la un prieten aici, am făcut ceva palmare și ceva... Uitați-l aici pe fratele meu, pe Vivolaru. Uitați aici, Flort. Să bată la calafat acum, să țineți cu românii noștri. Racoșe, dacă te răzgândești, ți-l dau pe ăsta mic cu mâncați și purata, dacă vezi cum lovește. Fă-leu, mamă! Aoleu, mamă! Fac short-ul ăsta 1 minut. Uitați-vă și voi ce am transpirat. Uitați-l tor. Și după ce fac seria, mai stau de vorbă cu voi. Hai, vă pup cu drag.